Promenada inimilor, un eveniment de succes la Deva. Această manifestare a avut scopul de a promova sănătatea și a de a preveni bolile cardiovasculare. Promenada inimilor este un program lansat de Clubul Rotary Deva cu suportul Salvital, a Fundației Române a Inimii și a Societății Române de Cardiologie. Mergem înainte! Sâmbătă 28 septembrie s-a făcut mișcare în Piața Unirii și în Parcul Cetății. Participanții au fost încurajați să adopte un stil de viață sănătos și asta pentru sănătatea cordului. La fiecare 30 de minute, un român face infarct miocardic. Statisticile arată că unul din trei români suferă de hipertensiune arterială. Mai mult, 7 milioane dintre români suferă de una dintre manifestările generalizate ale bolilor cardiovasculare. Toate aceste boli pot fi prevenite, iar mișcarea zilnică este elementul central al optimizării modului nostru de viață.